Fiecare copil are un stil natural de a învăța, iar dacă tu știi care este, îl poți sprijini fără să-l forțezi. Uite 4 idei de activități care îți dau un indiciu clar. Dacă este vizual, dă-i un puzzle sau carte ilustrată și observă cum o scanează în detaliile sale. Dacă este auditiv, inventați o poveste împreună și vezi cum răspunde la ritm și conversație. Dacă este kinestezic, propune-i să construiască ceva cu obiectele din casă. Orice, cutii, elastice, bețe, dacă sare la treabă, este clar. Dacă este senzorial și emoțional, creează un colț cu materialele naturale, frunze, flori, textile și vezi dacă reacționează cu conectare, poveste, emoție. Aceste mici exerciții spun mult mai mult decât orice fișă și te ajută să alegi grădinița, școala sau tipul de educație potrivit. Vrei o interpretare completă și recomandări personalizate? Fă quizul Green Kid. Este gratuit. Într-un minut afli stilul de învățare al copilului tău și cum îl poți susține mai bine în învățare. Scrie quiz în comentarii și îl primești imediat.